Ascultă Business On Air, program realizat de Daniel Pavel. Emisiune realizată în parteneriat cu grupul de firme Gemini Solutions. Bună ziua, doamnelor, bună ziua, domnilor! Iată că e joi, Business On Air, decrităm realitatea din perspectiva business-ului și, ca de obicei, facem o tranzacție cu dumneavoastră în fiecare săptămână, ne dați jumătate de ceas din timpul dumneavoastră, vă oferim informație de calitate. Astăzi un jurnal de front din lumea business-ului pe componenta de contabilitate și, să spunem așa, taxe, optimizări, o zona financiară care ne doare, practic, cel mai mult. Invitat în studio este Marius Focșa, antreprenor pur sânge, aș zice, în domeniul contabilității. Bună ziua și bine venit, Marius Focșa, din nou la Bună ziua și bine v-am găsit. Îți mulțumim pentru că ai acceptat invitația. E foarte important să reușim să avem o angulație și din perspectiva celor care zi de zi se confruntă atât cu interfața administrativă, să spunem, și o să vedem în minutele următoare despre ce este vorba, cât și cu doleanțele și cerințele clienților noi, antreprenorii care, iată, și radioascultătorii noștri care au nevoie de serviciile cabinetdecontabilitate.com, este unul dintre produse, și compania Cronax, un startup. În urmă cu... cred că nu s-a împlinit încă anul, Marius Focșa se lansa Cronax ca produs în zona aceasta a expertizei contabile. Povestește-ne un pic cum a trecut acest an, pentru că a fost un an foarte plin și e în continuare. Da, aproape nici nu ne-am dat seama cum a trecut. Când am calculat că de fapt mai sunt câteva zile și facem anul, am dat seama că a fost un an plin, bun, putem spune. Am reușit să găsim exact, să oferim clienților exact ceea ce își doreau. Și anume o informație de calitate și, în primul rând, am făcut un efort pentru a oferi această informație gratuit. Pentru că oamenii din diverse domenii, antreprenorii, micii antreprenori, resimțeau chestia asta, adică nu aveau informația de calitate și atunci când le trebuia. Și totdeauna ei încercau să o obțină, dar știind că costă, totdeauna o amânau. Spuneau, o să mă duc să întreb asta, o să fac asta atunci când voi avea disponibilitatea financiară să o fac. Și pur și simplu a fost o idee a noastră. Prima dată ne-am gândit să încercăm și a avut un succes fabulos, să-mi putea spune. Vorbești acum de un infopoint. Da, un infopoint. L-ați făcut, l-ați implementat? L-am făcut și vrem să le extindem. Adică vrem ca în următorul an să mai deschidem cel puțin încă 2. În ce constă, de fapt? Adică, la nivel de startup, există o prima interfață pe care oamenii o au. Și nu numai pentru startup. În momentul când beneficiezi de un serviciu din partea unui avocat, din partea unui contabil, din partea unui expert, din partea unui fiscalist, vrei să mai obții și o altă opinie. E aproape la fel ca la medic. Exact, adică vrei să vezi dacă soluția pe care ai primit-o de la oamenii pe care tu îi ai angajați este cea mai bună soluție. Deci vrei să vezi dacă ei într-adevăr și-au făcut treaba așa cum îți spun ție că și-o fac. Nu e o formă de a-i controla, ci de a-ți valida practic cea mai bună opțiune, pentru că până la urmă e pe timpul și pe banii tăi. Sau dacă vrei să începi un business sau te gândești să accesezi un anumit domeniu, pur și simplu te interesezi înainte, fără să te coste nimic, cam ce urmează să se întâmple în business-ul ăla și cam care este, de exemplu, fiscalitatea care urmează să o ai. Deci un business analysis, să spunem, o analiză de business, o analiză a fiscalității, probabil și un audit al întreprinzătorului la un nivel formal. Deci, iată un infopoint și sunteți contactați, din câte înțeleg, din colțuri atât de diverse ale Bucureștiului. Da. Probabil că vă focusați și pe țară la un moment dat. El e în sectorul 2, dar primim vizite din toate sectoarele.
E foarte interesant că, de regulă, organizațiile patronale, camerele de comerț, tipul ăsta de organizații suport ale business-ului au în fișa postului să facă așa ceva. Cele mai multe nu mai fac. Unele făceau, altele n-au făcut niciodată. Însă iată cum din zona privată există o inițiativă, v-ați asumat-o din capul locului. Din câte înțeleg, și în planul de business, ea n-aducea un return imediat și e mai complicat să aducă, dar... Probabil ar fi încercat această opțiune și alte societăți concurente, dar e totuși un pic greu ca să poți pune la dispoziția clientului expertiză din toate domeniile. Adică să ai un jurist, să ai un avocat, să ai un manager de resurse umane, un expert contabil, un auditor și să poți oferi soluții și opinii cam pe tot ceea ce ar putea să apară. Deci cam pe toată gama radarului. Da, adică știe omul că într-o anumită zi este avocatul acolo, într-o altă zi este cel care e specialist în resurse umane, într-o altă zi este fiscalistul și așa mai departe. Bun. Un alt diferențiator, să spunem, și un alt lucru pus pe agenda de activitatea voastră este și un tip de contabilitate mai atipică. Am văzut pe site, aveți o contabilitate à la carte, cumva împrumutată din zona Horeca, e termenul. Despre ce e vorba sau la ce vă orientați? Spre ce vă orientați cu acest tip de contabilitate? Nu este o idee absolut nouă. Ea au mai avut-o și alții, unii deja o practicau, dar nu aveau o anumită denumire. Un bun prieten de-al nostru a găsit denumirea și i-a prins foarte bine și ca marketing, dar și ca soluție pentru anumiți clienți care într-un anumit moment nu desfășoară o activitate constantă economică, nu au câștiguri, venituri permanente, constante în business-ul respectiv. Și atunci le e mult mai ușor, da, să vină, mai ales dacă au, de exemplu, o situație de depuneri trimestriale, să vină atunci când au nevoie și contabilul nostru, cel care este de serviciu în momentul respectiv, da, să-i lucreze pur și simplu contabilitatea în prezența lui de față cu el și în felul acesta se asigură și o transparență și o viteză de execuție și un cost foarte bun per total pentru beneficiarul, pentru clientul nostru. E foarte interesant, aici ar putea intra și PFA-urile, probabil chiar da, intră, PFA-urile sau adică sunt anumite activități economice care sunt sezoniere, care și nu necesită o evidență permanentă, constantă și fără salariați, pentru că 112 declarația se depune lunar și atunci dacă ai un salariat sau minim unul, în momentul ăla e o solicitare pe care trebuie să o execuți. Dar dacă nu ai salariați, nu e niciun fel de problemă, poți să o faci la 3 luni de zile. Deci ați adresat, să spunem așa, o nevoie găsită, identificată în piață, pe care ați o deserviți în felul acesta. Marius Focșa, ești ceea ce denumim aici la Business On Air un antreprenor pur sânge. Ai fost angajat vreodată? Ai fost într-o structură cu să ai un șef? Nu mai vorbim de o corporație? Da, oricine are un șef. Da, șefi avem, nu? Adică da, chiar și ca avem în permanență, da. Nu am, să zic așa, că m-am dus să depun CV undeva și atunci să fii într-o relație să fiu într-o relație efectiv de contractuală de salariat patron. Dar am participat, am fost angajat să particip și să-mi aduc aportul în diverse societăți. Deci, ca și consultant? Ca și consultant, da, pe anumite perioade de timp determinate. Te întreb pentru că știu că ai o credință teribilă în antreprenoriat și unul dintre demersurile noastre aici la RFI, la Business On Air, este și de natură inspirațională, să spunem. Pentru că vremurile, tu ai început prin a spune și e foarte bine și sună foarte bine la microfonul nostru că a fost un an bun și e perspectiva voastră, însă, în general, opiniile pe care le întâlnim aici, le întâlnim și în piață, sunt că 2013 e un an foarte, foarte greu pentru cei mai mulți jucători. Ce face diferența, în opinia ta, între un antreprenor care supraviețuiește și reușește să o scoată la capăt și cei care se pierd pe drum, sau chiar un angajat care se mulțumește să spunem, cu umbrela
de confort a unei companii care plătește un salariu la o dată fixă. Adică, care sunt ingredientele unui antreprenor, nu i-aș zice de succes, că tu, ca și mine și ca și mulți, știm ce înseamnă, care e decontul acestui termen succes, da? Un antreprenor care supraviețuiește. În primul rând, un antreprenor care a supraviețuit și care va supraviețui în continuare peste toate dificultățile care le-a întâlnit în această perioadă de criză, cred că este foarte serios. Cred că o caracteristică a lui este seriozitatea. Asta înseamnă că a muncit dedicat, că a muncit de 2 ori mai mult decât muncea înainte și că a încercat să găsească soluții și a privit pe clientul lui ca cel mai important element în afacere. Deci majoritatea clienților noștri care s-au îndreptat și care într-adevăr au pus sintagma clientul nostru, stăpânul nostru, indiferent de business-ul pe care l-au făcut, merg în continuare cu o afacere bună, chiar, adică la limita supraviețuirii multe, dar asta în primă fază, după care chiar au început să aibă creștere economică. Deci o seriozitate, un volum de muncă dublat. Înainte te referai la nivelul 2008, probabil, sau debutul, îndeopște, cam 2008 a fost așa plafonul de intrare în picaj și în vrie. Sunt, iată, și printre clienții tăi, îi sfătuiești, îi consulți, asemenea, foarte bun exemplu cu medicul, pentru că un soi de fapt, chiar o homeopatie pentru mediul de afaceri faceți, asta e un mod clar. Cum se vede sfârșitul 2013-2014 din perspectiva business-urilor pe care le asisti și pe care le asistă echipa ta? Eu am sesizat o creștere economică cam pe toate ramurile. Am înțeles că și guvernul a anunțat o creștere... Există niște cifre, da, cu plus acolo, dar le credem pe astea din jurnalul de front. Nu. Chiar există creștere economică. Cine într-adevăr s-a regrupat în perioada de criză și a făcut o analiză exactă și și-a dat seama că trebuie efectiv clientul când pleacă de la el, după ce a cumpărat un serviciu sau un produs, trebuie efectiv să fie mulțumit. A înțeles lucrul ăsta, că clientul trebuie să fie mulțumit și că tot timpul trebuie să-i aducem ceva în plus ca să-l mulțumim. Am spus, există creștere economică pentru acești antreprenori care au gândit afacerea în felul acesta. Și o altă caracteristică, s-au îndreptat și au căutat tot felul de soluții noi. Adică au încercat să ia și alte opinii, exact cum vă spuneam. Tehnice, în anumite domenii, adică au întrebat pe altcineva cum se face lucrul ăla. Deci au devenit mult mai interesați de a împărtăși, în a face networking. Da. Ceea ce, iată, un al doilea, dacă putem să spunem așa, pluspunct al crizei, sau a dificultăților economice, pe lângă dublarea volumului de muncă sau trierea managerilor, antreprenorilor care doar făceau așa activități față de cei care sunt cu adevărat supraviețuitori, este și această capacitate de networking. Și s-au îndreptat către firme cât mai profesioniste, firme de consultanță care să poată să le oferă cât mai multe opinii tehnice din toate domeniile. Și cât mai multe unghiuri de vedere. Pentru că este un jurnal de front, suntem cu Marius Focșa, antreprenor și fondator cabinetdecontabilitate.com și cronax.ro. Suntem în poziția să întrebăm și să aflăm de la tine, Marius Focșa, și bucata aceea care nu e foarte vizibilă pentru noi ca și clienți ai entităților de servicii de contabilitate, relația, zona de contact cu autoritatea îndeopște denumit stat, autoritate de control, reglementare. Știu că aici ești o colecție de povești și de întâmplări zilnice. Ele, sigur, pot fi în viziunea media, pot să devină povești, însă pentru voi sunt exact așa cum sună întâmplări de pe front. E o luptă permanentă. E o luptă fără ostilitate și chiar mi-a plăcut punctul ăsta de vedere. Sunteți până la urmă parteneri, nu combatanți, însă există o trăsătură pe care ai identificat-o și pe care am putea o denumi un fel de autism birocratic, să-i spunem așa. La ce s-ar referi? Adică
Care e realitatea din teren, să spunem, în această relație? Sincer, cred că cei care iau deciziile și care schimbă, începând cu codul fiscal, care dau ordonanțe de guvern, respectiv guvernul, nu cred că este conectat la realitatea din teren. Nu cred că cunoaște efectiv ceea ce se întâmplă în ANAF-uri, în ministeri și așa mai departe. Intenția este foarte bună, s-au luat măsuri extraordinar de bune. Ele pe plan îndelungat vor aduce beneficii, vor redresa economia, chiar și bugetul, cred că va deveni mult mai... colectarea la bugetul de stat era chiar una dintre trăsături. Știți cum e, în România practica ne omoară, adică realitatea, ei ceea ce își doresc, se gândesc la un lucru bun, îl aplică, îl dau într-o ordonanță de guvern sau fac o modificare, sesizează unde există o problemă, dar aplicarea este extraordinar de greu în toate privințele. Deci aici, la nivelul implementării, și unul dintre motivele identificate de tine, înțeleg că e lipsa de personal până la urmă. Da, nu știu, ei tot vorbesc de un exces de personal, dar noi, cei care mergem zilnic, care ne confruntăm cu asta, noi credem că există o lipsă foarte mare de personal sau el este grupat greșit. Adică sunt anumite departamente în cadrul ANAF-urilor care au 6 persoane, 6 salariați și trebuie să se îngrijească de vreo 16-18.000 de firme. Mă înțeles că acum se dorește ca fiecare SRL-ul să fie verificat de ANAF sau de corpul comun care s-a creat acum. Da, aceasta e nouă. Odată la 3 ani. Nu știu cum poate fi posibil așa ceva. O matematică simplă arată că e foarte greu. Avem o declarație a ministrului, într-adevăr, de resort, însă e, așa cum spui și tu, pe o structură arborescentă, așa, pe verticală. E de văzut dacă așa ceva se poate, sigur, și dacă e plauzibil. S-ar opri foarte mult evaziunea prin chestia asta. Dar nu o vedem posibilă. Eu nu văd posibilă. Cât de mare e, Marius Focșea, sigur, nu în cifre absolute, economia gri, să spunem, dar chiar și economia neagră, se vehicula la un moment dat la nivelul lui 2006, deci când economia duduia, ca să forțez un pic o parafrază, premierul în funcție de atunci, Tăricianu, n-a folosit, a tot fost multiplicat ulterior propoziția aceasta, era o anume formulare și un anume context în care spusese dânsul povestea asta, în fine, să spunem că duduiau motoarele economiei cel puțin atunci, însă presa vehicula atunci o valoare a evaziunii din 90 până la momentul 2007 de 20 ceva de miliarde de euro, bani care erau doar în zona neagră a economiei. Care e percepția ta acum, din perspectiva medicului în zona contabilității, asupra economiei gri și negre, zona evazionistă? Nu știu, eu am senzația că nimeni nu poate să estimeze corect. Astea sunt niște estimări. Nu știu în ce bază s-au făcut, dar cu siguranță există o economie subterană foarte bine dezvoltată în România. Și ea a fost întreținută vreme de foarte mulți ani. Întreținută de? Întreținută de lipsa de decizie din partea guvernanților, de lipsa de curaj de a lua măsurile care erau necesare, de o toleranță excesivă și așa mai departe. Poate acum, și de o nepricepere de a combate, pentru că... acum e un șoc, toată lumea este speriată. Ei au tot felul de decizii care trebuiau luate de foarte mult timp. Și într-un an de zile au luat decizii care trebuiau luate în 10 ani sau în ultimii 10 ani, în ultimii 4 ani. Și aici e, cum spui, pe termen mediu și lung, efectele sunt benefice de însănătoșire. Deci foarte bune. Însă pe termen scurt sufocăm poate chiar jucătorii corecți care nu mai că îi sufocăm, dar trebuie să ne gândim și la salariații care trebuie să aplice lucrurile astea. Atâtea schimbări în ultimul an de zile, nu știu dacă le-au perceput într-un mod favorabil. Pentru că este un nivel de informație foarte mare, se schimbă lucrurile lunar. Și atunci e logic dacă vreți într-un fel sau de așteptat, să existe niște, cum să vă spun, niște reculuri din partea lor și din partea celor care trebuie să
să se supună acestor noi reguli. Ca contabili, fiscaliști și așa mai departe. O altă trăsătură foarte interesantă, ne apropiem de finalul de emisiune și încerc să acoperim și acest subiect, Marius Focșa, este preocuparea pe care o ai alături de echipa ta, din ce ne spuneai și data trecută și din ce am observat documentându-ne pentru emisiune, componenta de training, de pregătire de noi lucrători, de pepinieră, să-i spunem așa. O zonă, chiar vorbeai de o bucată de mentorship, cumva, de oameni care sunt experți contabili, de multidisciplinari, care sunt și în avocatura de business, care sunt, iată, inspectori de resurse umane sau specialiști de resurse umane. Ce pași ai mai făcut în direcția aceasta și ce proiecție, să spunem, pe termen scurt și mediu ai avea? Compania noastră își dorește să lanseze, acum nu știm exact când, pentru că noi ne-am propus ca în următoarele 6 luni să fie gata un sistem de învățământ pentru post-universitar, în care să fie și o bază de recrutare pentru noi, va fi o școală Cronax, se va numi, și încercăm să ne pregătim sau să ne selectăm din candidați și din cei care vin să studieze alături de noi, oamenii care într-adevăr pot să ducă și să țină un ritm susținut. În afară de cunoștințe, în afară de dorință, trebuie să aibă și o rezistență la efort, pentru că schimbările sunt, cum vă spuneam mai devreme, și tot felul de situații noi apar și atunci trebuie să muncim, exact cum v-am spus la început, nu numai noi, și antreprenorii muncesc de 2 ori mai mult decât munceau în anii precedenți, respectiv până în 2010-2011. Deci e vorba de post-universitar pe specializările, pe specializările noastre, în zona... și alte specializări, admiterea în magistratură și așa mai departe. Încercăm să acoperim o paletă cât mai largă, pentru că se simte nevoia. Sunt suficiente școli în momentul de față, dar ele au plecat... Poate mult prea academic, poate mult prea scholastic și prea puțin practic. Da, iar cele de formare profesională pentru adulți au plecat cu o bază materială foarte redusă, da, cu profesori puțini, formați pe traseu, adică în momentul dezvoltării școlii. Încercăm să facem un lucru serios. Dacă vom încerca să facem un lucru serios, sper să ne și iasă. E o preocupare extrem de onorabilă și de îndată ce ne dați de știre că se întâmplă lucruri, deci aveți evoluții pe subiect, suntem prezenți pentru a face un reportaj, pentru a culege informații, însă există un bazin, nu știu dacă e pe radarul vostru în momentul acesta, dar e un bazin pe care pe mine personal mă preocupă, un bazin de potențialitate, să spunem așa, tinerii care se izbesc acum, care intră într-o groapă de potențial teribil la bacalaureat, din vari motive sistemice, nu e timpul și locul acum să vorbim despre asta, tineri care pot fi recuperați nu neapărat pentru un parcurs universitar, dar pentru ceea ce am mai făcut vorbire la microfonul Business On Air, ceea ce aveam în interbelic școlile de arte și meserii. Iar zona contabilă, sigur, vorbim în urmă cu 6 decenii și acum s-a evoluat foarte mult și sunt foarte mari cerințele în zona financiară, însă zona contabilă era una dintre aceste arte și meserii, să spunem. Adică tineri care nu neapărat au un parcurs universitar, din vari motive, sigur, întârzie cu bacalaureatul, unii se pierd pe drum, însă care reprezintă potențial, o generație pierdută în momentul acesta. Asta mă gândeam, dacă în angulația voastră ați avea în vedere nu doar tineri la nivel de universitate, ci și tineri care au dorința de a învăța, cumva, dar care se pierd. Nu prea cât ne-am străduit. Noi încercăm să oferim un sistem de învățământ de calitate cu o bază materială bună, dar nu putem să reparăm ce au stricat oamenii guvernanții noștri în vreme de 20 de ani, 20 ceva de ani. Nici nu avem pretenția, vom încerca să schimbăm ceva, vom încerca să aducem, pe lângă ceea ce se învață într-o universitate sau într-un liceu, să aducem efectiv experiența. Vom avea la toate cursurile, dacă ni se va aproba sau dacă nu, vom face opțional, experiența de lucru.
toți salariații pe care noi îi recrutăm, da, și care de obicei au terminat sau tocmai au terminat un sistem de învățământ, le este foarte greu să se integreze. Ei nu știu ce așteaptă în munca efectivă după ce au terminat studiile, că au terminat drept, că au terminat contabilitate, financiar, audit și așa mai departe. Și amprenta practică e, din păcate, aproape inexistentă. Da. Nu știu cu ce vor avea, nu sunt pregătiți să intre în meseria respectivă, chiar dacă au absolvit cu brio universitatea, liceu și așa mai departe. Pe de altă parte, Marius Focșa, ne spui și despre schimbările cumplite, adică nici voi care sunteți de cursă lungă și anduranță mare, câteodată sunteți supuși sub presiune, așa că iată că e un ecart pe care încercați să-l umpleți. Bun, mai avem un minut în direct. Cum vezi, să spunem așa, o proiecție de viitor pentru România în contextul ăsta european, din punct de vedere economic? Investițiile străine directe sunt la un minim istoric, capitalul românesc se zbate și el să se impună, însă din zona asta a optimizărilor financiare, care e perspectiva ta? Cum vezi România pe, să spunem așa, 3-5 ani? Cred că mai sunt câteva măsuri de luat și guvernul ar trebui să se gândească la ele, pentru că într-adevăr, legislația română nu este prietenoasă cu investiția de niciun fel, nici investiția românească, nici investiția străină. Așa consider eu. Acum, nu știu, fiecare are opțiunea lui, dar toți colegii cu care am stat de vorbă cam aceeași opinie. Se tot vorbește de vreun an și ceva, 2, că vor veni anumite pachete de legi, de ordonanțe, care vor ajuta lucrul ăsta să se dezvolte altfel investiția. Cum e? Legea holdingului, de exemplu? Da, am înțeles că dacă investești, există deja, am înțeles, o ordonanță de guvern acum, în care dacă investești profitul, ți se fac anumite facilități. Să sperăm că va prinde bine și că va ajuta într-adevăr antreprenorul să investească, pentru că eu privesc micul antreprenor, adică firmele mici și medii, într-adevăr, ca motorul economiei. Exact, coloana vertebrală. Și mari au singuri grijă de ei și știu ce au de făcut. Au specialiști și au un drum al lor. Noi trebuie să ne îngrijim foarte tare să dezvoltăm micii antreprenori, firmele medii și mici. Ei, celor mari, celor mici, era un slogan pe vremea noastră, Marius Focșa, că suntem ca de aceea generație. Duminica parcă era... îmi scap acum emisiunea, era o emisiune matinală, în fine, celor mari, celor mici le dorim dezvoltare sustenabilă. Aici, din păcate, se încheie emisiunea noastră de astăzi. Marius Focșa, antreprenor, fondator, cabinet de contabilitate.com și cronax.ro. Dumneavoastră rămâneți pe RFI, doamnelor și domnilor, urmează știrile orei 14. Ascultă Business On Air, program realizat de Daniel Pavel. Emisiune realizată în parteneriat cu grupul de firme Gemini Solutions. RFI